Hei, salut! Cu voi astăzi este Dani și în videoclipul de astăzi vă voi învăța cum poți să faci o prăjitură foarte ușor pe care o va putea face fiecare în condiții de casă. Pentru aceasta vom avea nevoie de 3 linguri de făină, 3 linguri de zahăr, o lingură jumătate de cacao, 50 de grame de unt, 4 linguri de lapte, un pic de sodă. Pentru primul pas trebuie să topim untul. Toate ingredientele noastre în acest bol. Adăugăm și soda cacao. Și amestecăm bine. După ce am amestecat, turnăm încet laptele. Și amestecăm bine fără să aibă boțuri. Acum adăugăm și untul. Și lăsăm compoziția noastră să se odihnească aproximativ 2 minute. Am uitat să vă spun, noi vom avea nevoie și de un ou, pe care la fel îl punem aici. Și amestecăm totul. Și amestecăm totul bine până la o masă ungenă. Cam așa arată compoziția. Poate că v-ați întrebat ce am eu în acest borcanaș. În acest borcanaș am coajă de portocală uscată, care dă un miros foarte plăcut, pe care la fel le voi adăuga aici. După dorință puteți adăuga nuci sau ce doriți, dar eu prefer doar cu coajă de portocală. Pentru pasul al doilea vom avea nevoie de un vas pentru copt, hârtie pentru copt și foarfece. Măsurăm mărimea vasului nostru și tăiem hârtie pentru copt. Am măsurat hârtie pentru copt pe mărimea vasului nostru și acum introducem înăuntru. Și dăm compoziția noastră. Pasul următor este să punem compoziția noastră în cuptorul cu microunde pentru 6 minute. Această prăjitură poate fi servită cu o cană de lapte rece. Vă recomand să încercați și voi această rețetă. Cu voi a fost Dani. Bye, bye!